Bună tuturor! Bine ați venit la un nou videoclip dedicat frumuseții naturale. Astăzi vom descoperi împreună beneficiile coriandrului pentru piele. Înainte de a începe, vă invit să vă abonați la canal, să activați clopoțelul și să dați un like. Sprijinul vostru este esențial pentru noi și ne permite să creăm conținut din ce în ce mai interesant și util. Mulțumim din suflet! Astăzi vă vom duce într-o călătorie pentru a descoperi o plantă aromatică care, pe lângă faptul că adaugă savoare preparatelor voastre preferate, ascunde proprietăți cu adevărat uimitoare: coriandrul. Știați că această mică sămânță, atât de comună în bucătăria orientală, este un adevărat tezaur de beneficii pentru sănătatea noastră? Pe lângă faptul că stimulează digestia și are proprietăți antioxidante, coriandrul are și un puternic efect antiinflamator și antibacterian. Dar surprizele nu se opresc aici. Ați auzit vreodată despre proprietățile sale pentru îngrijirea pielii? Astăzi vă vom dezvălui 2 rețete naturale pe bază de coriandru, perfecte pentru a-ți răsfăța pielea și a-i revela toată frumusețea. Prima rețetă: mască exfoliantă pentru un ten luminos. Pentru a prepara această mască, veți avea nevoie de 2 linguri de frunze proaspete de coriandru tocate mărunt, 1 lingură de miere, 1 linguriță de bicarbonat de sodiu. Mod de preparare: amestecați toate ingredientele până obțineți o compoziție omogenă. Aplicați masca pe fața curată, masând ușor cu mișcări circulare. Lăsați să acționeze timp de 15-20 de minute. Clătiți din abundență cu apă călduță. Coriandrul, datorită proprietăților sale exfoliante, va îndepărta celulele moarte și impuritățile, în timp ce mierea și bicarbonatul de sodiu vor hrăni și calma pielea. A doua rețetă: tonic facial revigorant și purificator cu coriandru. Pentru a prepara acest tonic, veți avea nevoie de 1 mănunchi de frunze proaspete de coriandru, 1 cană de apă fierbinte. Mod de preparare: turnați frunzele de coriandru în apa fierbinte și lăsați la infuzat timp de 10 minute. Strecurați lichidul și lăsați-l să se răcească complet. Turnați tonicul într-un flacon cu pulverizator și aplicați pe fața curată, dimineața și seara. De ce funcționează? Coriandru are proprietăți astringente și antibacteriene care ajută la reducerea excesului de sebum și la purificarea pielii. Apă hidratează pielea și îndepărtează impuritățile. Beneficii: reduce aspectul porilor dilatați, combate acnea și imperfecțiunile, oferă pielii un aspect mai proaspăt și mai luminos. Sfaturi de utilizare: utilizați tonicul în mod regulat pentru a obține rezultate optime. Păstrați tonicul la frigider pentru a-i prelungi prospețimea. Acest tonic cu coriandru este un aliat excelent pentru o rutină de frumusețe naturală și economică. Este ușor de preparat și perfect pentru toate tipurile de piele, în special pentru cele mixte și grase. Dacă doriți să aflați mai multe despre proprietățile benefice ale coriandrului și ale altor plante, vă recomand să consultați cartea Puterea alcalină a plantelor și, de asemenea, enciclopedia de 7 volume într-unul, intitulată Remedii naturiste pierdute. Una dintre aceste cărți are peste 400 de pagini, pline de trucuri și remedii naturiste vechi, revizuite pentru timpul nostru. În interior veți găsi o gamă largă de rețete, atât pentru uz intern, cât și extern, pentru a avea grijă de tine în mod natural. Și nu numai atât, veți găsi un cod QR care vă va direcționa către un curs de naturopatie ca bonus. Aruncați o privire și nu veți fi dezamăgiți. Găsiți linkul în descriere. Pentru cei care nu au posibilitatea să consulte cartea, nu este nicio problemă. Rămâneți la curent aici, deoarece publicăm periodic conținut despre remedii, rețete și trucuri pentru o viață sănătoasă și o îmbătrânire fericită. Dacă încă nu ați făcut-o, abonați-vă la canal, dați like videoclipului și activați clopoțelul de lângă el, astfel încât să fiți întotdeauna informați de fiecare dată când publicăm videoclipuri noi pentru bunăstarea noastră. Și asta este tot pentru astăzi. Sper că v-a plăcut acest videoclip și că ați găsit utile aceste sfaturi pentru îngrijirea pielii. Dacă aveți alte plante sau ierburi pe care ați dori să le vedem tratate în următoarele videoclipuri, lăsați-mi un comentariu mai jos. Ne vedem la următorul videoclip!